o discuție atât de lungă la treaba asta, vreau să revenim în... Nu, ne plictisim. Da, să revenim în actualitate. Ai fost la meci? Știu că ai stat acasă, de ziua ta nu prea ieși, dar te duci, te mai duce, te mai trage drumul la stadion? Nu, absolut deloc, mai ales la ceea ce reprezintă, așa zis, și conducători din ultimii ani al lui Dinamo. Eu cred că am fost ultima dată la Dinamo în ultimii 11 ani, după ce am fost operat alături la urgență, la vreo 6 zile de la operație cu doctorul Brădișteanu, la un meci, era vară, era cald, era august. Și la pauză am plecat că am schimbat culoarea și doctorul și-a dat seama. Iar după aceea am mai fost tot așa de vreo două ori la niște meciuri în tribuna în care nu mai stăteam de obicei aia a lui Dinamo București tradițională, ci în partea ailaltă, pentru că a fost despărțirea aceea cu... Asta în special după 2013, cred că de două ori am mai fost împreună cu Chieran, în partea așa zis administrată de domnul Bacria, care într-un fel gospodărește și clubul de sport al lui domnul Badea, societatea comercială Fotbal Club Dinamo București. Vreau să vă întreb, faptul că nu mai sunt aduși acești jucători străini, cum spuneați, care nu aveau valoare și sunt promovați acești tineri, poate fi asta șansa lui Dinamo în momentul acesta? Vedem un Bani, un Eșanu, un Mihaiu, un Sorescu, bineînțeles. Doamne, am văzut că apar tot felul de personaje care, dacă le numeri anii de prezență la Dinamo, îi zic au aproape o jumătate de secol și dacă îi adun bine, n-au vreo 15 ani în curtea lui Dinamo. Ca să nu mai spun și nu dau nume și ce rău au făcut lui Dinamo. Dar mă rog, problema care se pune este că eu am fost crescut în această tradiție a lui Dinamo. Și anume, e foarte interesant pentru că lumea era mult mai practică în anii 60. E o discuție mai lungă istorică, nu o facem, că e greu să îi dai păruși la o parte. Gheorghiu Deci, cu prețul vieții, a reușit după vreo 8 ani. Iliescu, la fel, tot după vreo 10 ani, 12 ani, când am reușit să intrăm în... Așa cum am intrat, fără să tratăm în Comunitatea Europeană și NATO. Deci, tradiția pe care eu am prins-o în 1965 reține în data de 7 septembrie, când am semnat după un meci la Praga cu Naționala de Junior din 4 octombrie pentru Dinamo. De fapt, nu eu, că era minor tatăl meu, la venirea lui Traian Ionescu și al conducătorului Turtureanu, Dumnezeu să-i odihnească, că erau niște oameni de mare calitate și fotbalistică și intelectuală și sufletească. Deci, de atunci, exista această tradiție la Dinamo. Sigur, un club care a fost înființat cum a fost înființat, cu jucători luat de mai multe echipe. E o tâmpenie să spui că a fost unificat Ciocanul cu Unirea Tricolor. N-are nicio legătură, dar oamenii nu cercetează, nu aprofundează, nu respectă istoria și de aceea repetă aceleași greșeli. Deci atunci, în fiecare regiune, pentru că reforma de administrație a fost făcută în 1968, reține în fiecare din cele 18 regiuni pe care le avea România atunci, care s-au transformat în 48 sau 49 de județe, câte sunt acum, repet, în 68, exista cât un pasionat de fotbal din cadrul inspectoratelor de miliție, cum era atunci, care semnala în fiecare lună jucătorii care apăreau să făceau remarcați tineri în zone respective. Și cam în fiecare an, în perioada aceea, Traian Ionescu aducea după 1960, când a preluat împreună cu Angelo Niculescu, 10-11 jucători din aceste 18 regiuni care erau la probă la Dinamo. Și de obicei reușeau în funcție de an, de calitate, instruirea era foarte dură, după antrenamentul normal urmau două ore de antrenament de individualizare. Cu ceaia lunecări pe scură erai numai o rană,
sau trăgeai la lidul ăla din spatele peruzei Cătălin Hârdan și 3 sau 4 erau promovați în prima echipă. O tradiție pe care cei care au crescut în Dinamo au respectat-o. A fost, dacă vrei, și după 1970 cu Nicușor, cu Melu Nuweiler, s-a pierdut în momentul când a rămas Ianul la conducere, am reluat-o eu și știi foarte bine după 95. Ea a mai continuat ca un efect o perioadă, a fost schimbată după Iesbenii care au fost puși în locul meu să conducă tehnic Dinamo, nu dau nume, nu mai vreau pace, vreau liniște. Deci a fost schimbată această tradiție, atunci au venit, au început să vină tot felul de jucători străini și s-a pierdut pentru o perioadă de timp această tradiție, care am reînființat-o eu în 95, preluând vreo 8-10 chiar jucători crescuți în mod deosebit prin copiere, prin mimetismul care îl prezenta Pitsi Varga, Dumnezeu să-l odihnească, o generație pe care, de fapt, a creat-o tot la fel, respectând tradiția lui Dinamo și Mircea Lucescu în 86, când a venit antrenor la Dinamo.